Deci part 2. Part 2, yay! Următoarea întrebare e de ce să mâncăm dacă e de ajuns să mâncăm proteină vegetală sau dacă e obligatoriu să mâncăm proteină animală. Aici, enjoy! Pe care trebuie să vedem un pic care e diferența până la urmă. Păi, singura diferență e aportul aici, de aminoacizi. Exact, aici când trebuie să le evaluezi, până la urmă le iei pe aminoacizi esențiali. Și noi știm că proteina animală are toți aminoacizi esențiali în compoziția ei, proteina vegetală nu are pe toți per produs, adică nu există ceva să lipsească din toate proteinele vegetale, prin combinație poți să obții același scor de aminoacizi. Exact. Dar mai contează aici și absorpția până la urmă, și biodisponibilitatea. Și ce știm până în momentul ăsta e că proteina de origine animală conține toți aminoacizi, are biodisponibilitate mai mare decât proteina de origine vegetală. Și aici, sigur, mai spune Diana. Bine, zice aici că sunt foarte, foarte, foarte multe motive din care ai ales o dietă mai degrabă vegană, aș zice, dacă ai doar proteine de origine vegetală. Nu este obligatoriu să mâncăm și proteine de origine animală, se poate ajunge la un aport suficient de proteine, doar că trebuie urmărite puțin mai îndeaproape, adică trebuie să-ți urmărești mai degrabă analizele mai des, aș zice. Și aici iar categorie de vârstă, nu? Că până la urmă nu putem să povestim despre copii și adolescenți pe diete vegetariane, vegane, exclusiv. True. Aici vorbim de adulți sănătoși cu discernământ care dintr-un anumit sau alt motive religioase, motive, nu știu, personale, aleg să aibă o dietă foarte bine. Aici trebuie să se urmărească, cum o Diana, mai îndeaproape, dar să aibă toate informațiile bune până la urmă. Deci, all in all, e ok, poți să mănânci numai proteine din sursă vegetală. Într-adevăr, singura chestie pe care o pot vedea cât de cât mai problematică, să zicem, pentru tot cineva așa mai advanced, din punct de vedere nutrițional și să-și atingă aportul proteic, va trebui să mănânce foarte mult. Fără suplimente. Da, fără suplimente. Va trebui să mănânce extrem de mult. Și atunci nu știu neapărat dacă e o chestie sustenabilă pentru cineva care poate ar vrea să creeze un deficit caloric. Acum și aici... Pentru că se de sațietatea foarte mult. Da, sau cineva care vrea să crească în masă musculară și trebuie să mănânce poate. Acum, oricum, în general, pentru creșterea în masă musculară, excesul caloric nu e așa de mare, adică vorbim 200-300 calorii. Aia nu e chiar așa. Acum, cred că putem să facem un podcast întreg despre proteina animală, proteina vegetală. All in all, în ghidurile medicale zice în felul următor. Proteina animală are biodisponibilitate mai mare, este mai calitativă. Când vorbim de absorpție, nu vorbim numai de aminoacid, că nu poți să-l izolezi pe ăla și pe ăla se duce și își face treaba lui. Că într-un aliment se întâmplă o sinergie între substanțe. Contează foarte mult și cum interacționează substanțele între ele, ca ele să fie absorbite. Uite, pot să-ți dau un exemplu cu fierul, da? Fierul poate să se absorbe foarte bine în prezența vitaminei C. Este o grămadă de astfel de exemple. Că tu când mănânci un ou, nu mănânci strict aminoacidul respectiv, strict proteina respectiv, că tu ai o grămadă de substanțe care se ajută între ele ca și pe un șantier. Se ajută să se absorbă și așa mai departe. Și nu putem să eliminăm chestia asta. Nu poți să izolezi o substanță și să zici, se duce substanța asta și își face treaba. N-ai cum. Okay? Uite, am văzut o analogie super, super interesantă pe tematica asta, că e ca și cum ai încercat să-ți dai seama ce gust are o salată când tu mănânci fiecare chestie în parte și speli dressing-ul. Poți să-ți imaginezi. Corect. Așa. Nu, exact așa funcționează și produsul ăla. Îl mănânci cu tot ce în el, nu mănânci numai pentru asta și numai pentru cealaltă. E corect și decizia ta să alegi ce vrei tu să consumi știind toate informațiile. Dacă tu știi toate informațiile și ai decis să mergi spre o dietă vegană, pe o dietă vegetariană, spre keto, spre intermittent fasting, ce vrei tu, trebuie doar
să ai un pic mai mare atenție, trebuie să te urmărești destul de mult și să pui în balanță riscurile și beneficiile și să fii conștient și de riscuri și de beneficii, nu doar de anumite beneficii. Make sense. Bun. Următoarea întrebare, cred că e my favorite. De ce nu slăbesc chiar dacă țin dietă? Că nu ții dieta ketogenică. Că mănânci micul dejun. Sau ce? Că mănânci micul dejun. Da, trebuie neapărat să mănânci micul dejun și neapărat să ai 3 mese principale și 2 gustări, obligatoriu. Probabil de aia. Sau oare mănânci după ora 6? Dar dacă te muți în America, ce faci? Dacă plec de aici... Da, și te muți în America, ce faci? Mănânci după orarul din România? Nu, eu zic că cea mai importantă e că nu bei apă cu lămâie și scorțișoară. Va ta să bea aici, să știți. Apă cu lămâie și scorțișoară e prima chestie dimineața în fiecare zi. Apă cu lămâie și scorțișoară? Adică asta apă cu lămâie înțeleg, dar scorțișoară? Ajută la arde. Eu zic că din cauza că seamănă cu condimentul din pumpkin spice latte. Corect. Asta e numai... Adică înțeleg lămâia acolo pur și simplu pentru gust și că arde grăsimi și face detoxifiere, nu? Da, da. Și curăță... Nu știu, zice. Help me out here. Da, bun, deci așa, acum să lăsăm mișto un picuț. Pe scurt, la întrebarea asta, singurul răspuns pe care putem să-l dăm e you're not... No, stai, chill. Nu ești într-un deficit caloric. That's simple. Atât. Deci nu există nimic. Deci dacă tu ești într-un deficit caloric, ar trebui să slăbești în continuare. Dacă ești o persoană sănătoasă și that's it. Adică, până la urmei, ăsta e factorul numărul 1. Sau poate nu știi ce ai un deficit caloric. Poate tu urmezi o dietă, urmezi pașii dietei respective, dar... Da, ai fost la sală și antrenorul a venit și ți-a dat o foaie cu o dietă cu 1400 de calorii sau ceva de genul. Cred că ești generos. Ești generos? Ești generos, Paul, da. Da. Atunci 1200 și tu ții dieta aia, dar nu-ți calculezi, nu-ți urmărești cantitățile și de 3 ori pe săptămână încerci să faci binge eating pentru că efectiv nu mai poți să mănânci numai frunze. Și probabil că ăla e iarăși un motiv pentru care tu nu slăbești, că mănânci 3 zile sau 4 zile pe săptămână cele 1200 calorii pe care nu știu de ce ți le-a dat cineva așa random și celelalte zile mănânci ce apuci pentru că efectiv nu mai poți de foame. Și cu alte cuvinte ne întoarcem la baza dietelor, aderența. Nu te poți ține de ceea ce ai primit. Trebuie ajustat. Cu alte cuvinte, mergi la un dietetician dacă vine vorba de planul tău alimentar și de rezultatele pe care le vrei și sănătatea ta. Psihică și fizică. Acum că povestim, mi-a mai venit așa o idee, că tot așa nu avem un background, știi, la întrebarea asta. Ce se mai poate întâmpla de regulă e că vine o persoană care a făcut la un moment dat o dietă. Dieta aia, care știi ce mănânci dimineața, la amiază și seara și cum ai zis tu între mese. Și faci dieta asta odată și slăbești. După aia trece 100 de ani și mai faci odată dieta asta și mai slăbești un pic. Și a 7 ore când ai aplicat-o nu mai funcționează. Da, true. E exact același răspuns, că nu mai ești într-un deficit caloric, că la un moment dat și consumul tău s-a adaptat la ce faci tu, la stilul tău de viață, compoziția corporală, că probabil ai tot slăbit, ai slăbit din masă musculară, ai pus înapoi grăsime. Când ai tu perioada aia de ianuarie, februarie, martie în care mergi la sală și mănânci mai sănătos. Și după aia vin Paștile și după aia vine vacanța și după aia în toamnă iar încercăm până vine Crăciunul și în ianuarie ne apucăm iar. No, și atunci, până la urmă, se modifică compoziția ta corporală destul de tare, având în vedere că tu mergi cu un deficit super restrictiv. Că am zis 1400-1200 de calorii, dar e generos că de regulă, acum eu am văzut și între 800 și 1000 de kilocalorii că merg. Și aici, automat, n-ai cum să nu scazi din masă musculară.
Și tu revii la greutatea ta, să zic că ai pornit de la 70 de kilograme, ai slăbit la 60. Da? Nu, ai slăbit majoritar masă musculară. Tu, la un moment dat, pentru că revii la stilul tău alimentar dinapoi, iar ajungi la 70 de kilograme, mâncând la fel cum ai mâncat înainte. Doar că tu ai mai multă grăsime. Exact. Probabil că nici nu te antrenezi astfel încât să recapeți măcar masa musculară. Sau dacă te antrenezi, practic faci numai cardio și faci o grămadă de hit-uri și o grămadă de chestii care probabil că nu o să te ajute, adică nu probabil, cu siguranță nu o să te ajute din punctul ăsta de vedere, în loc să faci, nu știu, weight training cu progressive overloading și să... Dar nu reconstruiești. Adică dacă tu ce ți-ai pierdut în 2 luni, nu cred că reconstruiești în 2 luni. Ești de acord? Da, nu poți să reconstruiești. Bine, în general, revenirea, deci chiar dacă pierzi masă musculară, e mult mai ușor să revii la masa musculară pe care ai avut-o înainte decât să construiești de la baseline. Adică dacă baseline-ul tău e aici și ai făcut o dietă și ai scăzut aici, timpul care ți ia ție să revii la baseline e mult mai scurt decât să îmbunătățești. Adică dacă noi ne așteptăm la, 0,5 kg pe săptămână creștere în timp, bine, asta e 0,5 mult, 0,25, 250 de grame pe săptămână tops de creștere în masă musculară. În momentul în care faci revenirea spre baseline, o să fie un pic mai rapid. Dar asta nu înseamnă că Bine, tu vorbești de o persoană antrenată. Da, care ar face ceea ce ar trebui să facă, categoric. Despre situațiile despre care vorbeai tu. Dacă mă duc la sală 3 luni pe an și fac un deficit caloric și am slăbit majoritar din masă musculară și după care nu mai revin, să încerc să-mi reconstruiesc masa musculară, că până la urmă revin în viața mea dinainte, în care nu mă duc la sală și probabil mă plimb 10 minute pe zi. N-am cum să construiesc masă musculară de pe canapea. Bine, acolo deja e o problemă creată din start, adică ai venit și ai căutat un quick fix pentru kilogramele tale, exact. duci la plajă și that's it. Adică nu ai venit și ai ales un stil de viață astfel încât să fii sănătos și să arăți așa cum îți dorești tu să arăți. E pur și simplu un quick fix, hai să facem chestia asta 3 luni, God bless. Care, din păcate, se întâmplă destul de des. Se întâmplă și o și vezi cu deadline, știi? Zici, vreau să slăbesc până atunci, asta și după aia nu mai contează ce se întâmplă. Exact, da. Asta am întâlnit destul de mult. Da, uite, vreau să mă tonifiez până la nuntă. Asta, da. Și după aceea, după nuntă, ce se întâmplă? Păi nu mai contează că m-am căsătorit. Yeah, doesn't matter, got married. Da. Plus, persoanele care pun genul ăsta de întrebări, cred că nici nu au foarte multă experiență în ceea ce privește schimbarea alimentației și așa mai departe și nu sunt atente chiar la toate detaliile. De exemplu, nu știu, bei dimineața o cafea cu lapte cu 10% grăsime și nu-l calculezi, nu intră în dieta ta, sau bei seara o bere, ai băut un pahar de vin, ai gustat de 10 ori mâncarea când ai gătit-o și așa vii cu surplus caloric pe care nu-l bagi în seamă. Bun. Câte grame de carbohidrați ar trebui sau trebuie să mănânc pe zi? Cri. Atunci, bine, acum iar neapărat în grame. Sigur că dacă ești super minuțios și vrei să le faci în grame, ok. Acum, iar literatura de specialitate zice că din aportul tău caloric total, carbohidrații, în mod general, ar trebui să fie între 45 și 65%. Bun. Asta e așa, să fim textbook. Acum, ca să facem, cum să zic, foarte clară chestia asta, având în vedere că, de exemplu, și dietele ketogenice și toate cele funcționează, asta nu înseamnă că, adică, ce te-ar face pe tine, în primul rând, să te gândești, e că, ok, poți să trăiesc fără carbohidrați, ceea ce îi pretty much true, pentru că tu poți să faci conversie. Dar nu înseamnă că cel mai optim. Da, poți să faci. Zic, nu înseamnă că cel mai optim lucru pe care poți să-l faci. Îți migrează rezervele. Deci, cu alte cuvinte, depinde extrem de mult de preferințele tale, tipul tău de activitate, ceea ce vrei să obții în urma dietei, dacă vrei să mergi pe ideea, cum ai zis tu, textbook, categoric. În ceea ce ține de grame, nu poți să stai să calculezi, pentru că depinde de la persoană la persoană. Adică eu la 90 kg cu siguranță nu mănânc același număr de carbohidrați pe care îl mănânc, îl mâncați voi la 50 kg.
Adică nu putem să dăm grame. Hai, mulțumim! Într-adevăr, nu. Teoretic, cum e la proteină, că poți să mănânci între, 2,2 și X gram pe kilogram. La carbohidrat, nu. Pe la carbo... Scuze puțin, am putea da și un exemplu super simplu, adică dacă mănânci jumate din caloriile tale sunt reprezentate de carbohidrat și ai 2000 de calorii pe zi, împarți la jumătate, ai cele 1000 de calorii și împarți cu câte calorii aduce un gram de carbohidrați. Teoretic până în 300 de grame pe zi, la 2000 de calorii, maximum de 300 de grame ar trebui să fie. Da, poți să mergi. Adică dacă te duci peste astea 300 de grame, ce faci? Scazi din altceva. True. Scazi din proteină, sau care asta ar fi cel mai grav, sau scazi din grăsime, care chiar dacă și grăsimi nu sunt cele mai rele grăsimile, avem nevoie de ele pentru diferite funcții în organism. Dar și carbohidrații sunt super importanți, pentru că până la urmă carbohidrații stau la ecuația vieții, nu? Că noi funcționăm pe glucoză, creierul tău funcționează pe glucoză. Toate celulele din corpul tău funcționează pe glucoză, e combustibilul corpului. Sigur că dacă e prea mult și nu-l folosești, se te pune. Obviously, ca și orice altceva. Cât timp tu nu renunți la ce ar trebui să-ți revină în mod normal din proteină ca să ai un stil de viață normal sau ca să-ți atingi targetul, cât timp ai minimul ăla de 20% de lipide, care oricum le iei pentru că mănânci proteină și produsele care conțin proteină de regulă au și lipide, e ok, poți să mănânci carbohidrați după preferințele tale, cum as you wish. Da. Deci, pe scurt, nu te du spre absolutism în sensul de zero și nici nu stuff your face până nu mai ai ce mânca și cât mânca. Bun, și să fii și atent puțin la calitatea carbohidraților, adică să nu mănânci doar carbohidrați rafinați, zahăruri rafinate. Da, aici, calitatea dietei tale, bineînțeles, să fie luată în considerare. Păi clar, contează foarte mult cum îți dau energie până la urmă, ca asta fac carbohidrații, îți dau energie. Corect? Nu bun. Un carbohidrat rafinat o să-ți dea o energie rapidă care se absorbe repede. Una e să mănânc o ciocolată și alta e să mănânc, nu știu, paste cu pui și sos de roșii și parmezan. Da. Oricum, asta nu înseamnă, adică fiecare are rolul lui până la urmă. Adică și un carbohidrat rafinat care îți dă energie de scurtă durată poate fi folosit în, să zicem, dacă vorbim de sală? Da, sau ceva de genul. Mișcare. Ca și gustare exact. post-workout, care ajută super mult. Exact. Why not? Dar asta nu înseamnă că bulk-ul sau majoritatea dietei tale trebuie să fie reprezentată de carbohidrați rafinați. În general, tu trebuie să te concentrezi pe alimente integrale care să aducă nu numai aportul de energie, ci și fibre, vitamine, minerale și toate cele. Bun. Și mai avem o întrebare. Care este de ce ne încetinește metabolismul cu înaintarea în vârstă? Deja un pic ai vorbit, Ioana, la un moment dat despre chestia asta, cu dietele pe care le faci, care după aceea nu mai slăbești, practic. Se poate să fie. Da, poate fi un factor, adică ai făcut o grămadă de diete, ai pierdut o grămadă de masă musculară, care oricum e un factor principal în ceea ce ține. Asta e factorul, nu? Până la urmă. Da. Hai să zicem, care e faza asta cu scăderea metabolismului? Că pe mine mă scoate așa un pic din sărite, că mai tot văd, că nu știu ce boost să-ți crească metabolismul acum, să-i dăm un boost la metabolism, ai metabolismul rapid, ai metabolismul... Ce de fapt? La ce ne referim? E la nevoia, nu? Nevoia de... Asta am auzit-o toată viața mea, deci asta m-a omorât întotdeauna. Că ai metabolismul rapid. Cum? Da. Asta mi s-a zis întotdeauna, că dar tu nu te-ai îngrășat niciodată că ai metabolismul rapid. Și eram like, yeah, ai văzut ultimul before and after-ul meu? I was kind of fat. Asta nu are nicio legătură cu metabolismul meu. Are legătură cu faptul că mâncam
o dată la 20 sau poate în fiecare zi prăjituri și alte chestii. Pentru că eram fost un bulk, dar oricum my diet was shit. Până la urmă, my diet was shit. Da, și până la urmă nu, adică să nu aveți impresia că dacă voi vedeți o persoană care e normoponderală și a fost normoponderală majoritatea vieții, persoana aia nu face niciun efort. Asta e un mit, nu știu, cred că printre cele mai masive mituri, pentru că în mod normal, odată cu înaintarea în vârstă, pentru oricine, ți se schimbă compoziția corporală. Da, pe oricum, parcă de la 25 de ani. Parcă de la 25 de ani. 21? Elegant. Da. Începi să pierzi masă musculară anual. Asta dacă nu faci nimic în legătură cu corpul tău. Adică dacă te antrenezi, dacă ai grijă, bine, dacă te antrenezi cu cap, tu poți să crești în masă musculară în continuare, nu e nicio problemă. Dacă nu faci nimic, ești baseline, ești, cum să zic... E fiziologic. Ce se întâmplă cu corpul uman overall? Pierde masă musculară în favoarea țesutului adipos. Și atunci, practic, cerința corpului de nutrienți, nevoia energetică e mai mică. Asta unul la mână. Doi la mână, tot timpul o să ne comparăm cu perioada aia în care, nu știu, eram în liceu, în facultate și așa mai departe, adolescență, un picuț post-adolescență, când încă corpul era în dezvoltare. În dezvoltare, corpul întotdeauna o să aibă o nevoie energetică mai mare. Doi la mână, începi și îți scade și procesul de regenerare, că nu te regenerezi la fel la 14 ani cum te regenerezi la, nu știu, 40-45 de ani. Corect. Și atunci, clar că, de fapt, de ce încetinește metabolismul? Pentru că cerința corpului pentru mentenanță, până la urmă, e mult mai mică. Exact. Dar noi nu ne adaptăm atât de repede. Că și oferta alimentară e suficient de mare pentru toată lumea, avem același stil, la fel mergem la serviciu la fel de multe ore, facem aceleași mâncăruri, cumpărăm aceleași chestii. Și până la urmă nu ne adaptăm suficient de repede cum se întâmplă lucrurile pentru noi. Și de aia ar trebui să fim cât mai activi, să facem activități, uite, să mergem la sală, să încercăm să ne menținem masa musculară, că asta e super important. Până la urmă, pot să zic că cine ce vrea, masa musculară e super importantă să o păstrăm, să o menții cât mai mult timp și să nu te riști să o pierzi pentru, nu știu, o dietă de 2 săptămâni în care rezi bine o lună, știi? Exact. Ce cred că, iarăși, nu se înțelege, e efectiv ce îi metabolismul ăsta. Practic, e suma energetică a corpului tău. That's it. Nu e nimic mai mult, nimic special. Că tot păi, metabolismul meu e nu știu cum. E pur și simplu faptul că cât te miști, știi, cât ai tu nevoie ca să supraviețuiești și să trăiești. Hai să o luăm băbește, vrei? Uite, de câtă energie ai tu nevoie, că până la urmă asta, ai nevoie de energie, de combustibil, de mâncare, ca să îți funcționeze creierul, ca să-ți bată inima, ca să respiri, ca să funcționeze digestia, ca să îți menții temperatura corpului constantă, de câtă energie ai tu nevoie să te menții sănătos, la care mai adaugi de câtă energie ai tu nevoie să metabolizezi ceea ce îi dai corpului și mai adaugi câtă activitate fizică faci. No, acum, prima aia parte, cu să te menții, ține foarte mult și de masa musculară. Nu? De câtă energie ai tu nevoie ca să-ți menții masa musculară, pentru că masa musculară e un consumator mare de energie, că tot timpul contracți. Și acum interesant. Contracți. Ceea ce ține de, efectiv, de at rest, deci efectiv că nu te miști, diferența nu e super, super mare între, adică în momentul în care îți adaugi masă musculară. Dar, este un foarte mare dar. În momentul în care începi să te miști, tu consumi exponențial mai multă energie. Că efectiv, iei două persoane, amândouă persoane au 100 de kg, unul are 25% body fat, unul are 10% body fat, sau să fie, unul are 20% body fat și celălalt are 10% body fat, ca să fie mai ușor. Bărbați? Da. Amândoi at rest, deci în momentul în care nu fac nimic, nu fac activitate fizică, aportul lor energetic sau consumul lor energetic, de fapt, bineînțeles, cel cu masă musculară mai mare are un pic dar nu cu mult. Dar în momentul în care fac activitate fizică, bum, crește. Crește mult mai mult. Și atunci, bineînțeles că în momentul în care ai mult mai multă masă musculară, te poți menține mai ușor, poți să mănânci un pic mai mult și până la urmei, hai să luăm și așa, în ceea ce ține de, cum se numește, un factor de
longevitate de viață, masa musculară și forța, în special în membrele inferioare, e printre primele. Adică cu cât ai mai puțin țesut adipos, până în anumite limite. Cum? Până în anumite limite. Da. Cu atât șansele tale de supraviețuire sau înaintare în vârstă cresc, la fel și cu forța în membrele inferioare. Dacă ai forță în membrele inferioare și, să zicem, chiar s-a făcut una de studii, mi s-a părut foarte, foarte distractiv, legătura dintre efectiv forță și rata de spitalizare a bătrânilor. Pentru că de multe ori se împiedică, n-au forță în picioare, cad, își rup ceva și ajung în spital. Și clar, menținerea scheletului. Exact. Până la urmă, susținerea scheletului, susținerea coloanei vertebrale. Exact. Cum? Plus capacitatea de a se descurca singur, pentru că cu o anumită vârstă toți au nevoie de ajutor, pentru că nu au Exact. Și cel de-al treilea, ca și factor de supraviețuire, practic, ar fi, sau pentru a crește rata de supraviețuire, da? Bine zic, ar fi VO2 max-ul, adică volumul total de oxigen pe care îl consumi tu, care, bineînțeles, și asta poate fi îmbunătățit prin antrenament. Deci, cu alte cuvinte, forță, cu cât mai puțin body fat, bine, din nou, până la... În anumite limite, hai să punem că... Cred că e foarte important, mai ales pentru femei, că aici nu trebuie să mă leg de chestia asta, să știe că totuși sunt niște limite între care ar trebui să fim și că există un minimum de body fat pe care ar trebui să îl avem, care în cazul femeilor e de 12%. Da. Sub 12% pierdem funcția reproductivă. Atenție aici, că aici chestia asta cu cât mai mult, cât mai puțin body fat, da, la bărbați e mult mai puțin, cred că, nu știu, 5%. Da, deci deja de la 5% deja încep să se dea pe scap foarte multe funcții. Exact, pentru că și grăsimea are funcțiile ei, nu e doar acolo rezervă și numai te căptușești, că are și alte funcții. Și atunci, una dintre ele, cel puțin la femei, e funcția reproductivă, care, de exemplu, ăsta e un simptom la persoanele cu anorexie, că își pierd funcția reproductivă după o anumită perioadă. Apare mai au timp menstrual, exact. Da. True. Atunci, don't aim for lowest, aim for optimal. For optimal, exact. Da. Asta e, într-adevăr, una din chestiile cu care aș vrea să rămână lumea care ne-a ascultat azi, ar fi, în primul rând, extremele nu sunt niciodată opțiunea. Noi întotdeauna trebuie să căutăm o cale de mijloc, adică, cum ziceam înainte, nici low body fat, super low body fat nu e eficient și sănătos, bineînțeles nici un body fat foarte mare. Optim, după cum ziceai, la femeie, ai zis până în minim de 12, ai deja lean bine. E foarte puțin. Păi, atletic la femei e considerat sub 17%, nu? Ceva de genul, da. 17-15% deja e atletic. Păi, în general, acolo la vreo 15% la femei e super. Da. În mod normal, femeile au undeva între 20-25%. Da, exact. Funcție de... La bărbat, în funcție și de compoziția corporală și de constituție. Da, și în general la bărbat undeva pe la 10%, 8-10% acolo. E super low. Aici vorbim de asta de super fit. Fit, dar cât de cât funcțional. 12% la bărbat e ok. Și mai mult, dar... Este și conformația, nu? Că până la urmă, uite, poți să ai 12% body fat, dar să ai foarte puțină masă musculară. Cum arăți, ca și bărbat? Categoric, da. Aici n-aș zice neapărat de conformație, ci pur și simplu... Compoziție, whatever. Da, compoziția corporală, da. Categoric. Păi dacă ai 10% body fat, dar ești super skinny, aici depinde foarte mult. Gândește și la tipul de sportiv. Că dacă vorbim de un maratonist, categoric, exact ceea ce ai zis tu, super puțină masă musculară și body fat destul de scăzut. Da, are masă musculară, numai că nu e... Are, dar puțină. Adică are mai puțină, corect. Are puțină masă musculară. Față de un fotbalist, cu siguranță. Cum? Față de un fotbalist, cu siguranță, care e mai puțin. Păi,
În general putem să luăm COVID, pardon. Stai să închei. Da, exact, așa. Dacă e așa ca și în ceea ce ține de sportivi, mergem la lowest body fat. În general ne putem lua... Bodybuilderii sunt foarte... sunt super low body fat, dar în off-season sunt mai high body fat. Dar în general alergătorii iarăși sunt acolo low body fat. În partea cicliștii. Cum? Cicliștii iar. Da, exact. Și după aceea mergem în partea superioară care au super multă masă musculară și foarte mult body fat, adică destul de mult body fat. Vorbim de powerlifter, strongman și chestii genul ăsta. Ai zis Paul, așa-i? Powerlifter. Nu. Mi-ar plăcea să mă duc în partea aia de strongman, dar... Zic că și rugby, iar dacă exact. Să sportiv. Exact. Deci de-aia zic, depinde. Nu putem să dăm un cookie cutter model, să zicem, uite, trebuie să fii în atâta la sută body fat și să fii sănătos și atletic. Adică, efectiv, la chestia respectivă să ne referim. Păi de-aia și range-ul e așa mare până la urmă, nu? Cum? De-aia și range-ul e așa de mare. Exact. Că dacă te gândești la un rugbyist, la un strongman, la powerlifter, sunt oameni care se antrenează, au foarte multă masă musculară, de cele mai multe ori sănătoși, dar trebuie să fim undeva între pentru populația generală. Exact. Și cred că un mesaj iar de luat acasă ar fi să, dacă vrei să faci o schimbare, dacă vrei să începi să construiești ceva, dacă vrei să pui un target, pune-ți un target sau începe să construiești la ceva ce poți să faci pentru tot restul vieții sau ce ar trebui să faci pentru tot restul vieții. Don't go all in acum și fac acum orice și mă sacrific și de scurtă durată și după aia rămân cu nimic. Mai bine să rămâi cu ceva mai moderat pentru tot restul vieții tale decât cu ceva super high-end acum și după aia nu mai ai nimic. Exact ca și comparația dintre The Rabbit and Turtle. Așa. Foarte multă lume merge pe mentalitatea de iepure, să mergem cât de repede, hai să ajungem cât mai rapid, facem bla bla bla. Când tot ceea ce facem e o chestie de durată și în primul rând e o învățare sau de fapt o dezvoltare de obiceiuri. Atât obiceiuri alimentare, cât și ceea ce ține de antrenament și absolut totul. Dacă reușim să mergem pe partea asta în care să avem răbdare și să avem încredere că e ok să nu fii foarte bun la început. E absolut normal să nu fii foarte bun la început. De aceea, de foarte multe ori și cu clienții cu care lucrez, zic, it's ok to suck. Nu-ți fă griji. Nu-ți fă griji și în ceea ce ține de partea alimentară, și în ceea ce ține de antrenament. Ai răbdare și construiește de la săptămână la alta, pentru că o să vezi în timp că în 2 luni de zile, când o să te uiți la ceea ce făceai la început, o să fii absolut uimit de cât de mult ai progresat, cu mici pași. Exact, și poți să reevaluezi atunci situația, să vezi ce a funcționat, ce nu a funcționat pentru tine, să găsești alte strategii, că, uite, cum ziceai tu, cu deficitul caloric, poți să ajungi prin 1000 de strategii la deficit caloric și până la urmă trebuie să alegi aia care funcționează pentru tine, la fel ca și pentru câștigul de masă musculară, baseline-ul e același, putem să ajungem prin 1000 de modalități acolo și de aia e important, nu știu, să stick to it o perioadă, ca să vezi tu ce nu merge. De ce nu funcționează chestia asta pentru mine? Să găsesc alte strategii care să funcționeze. Exact. De aia e important că you suck, but you suck less than you used to suck, știi? Exact. Că trebuie să te compari cu tine, că până la urmă e o chestie progresivă. Exact. Și tot așa pe partea de nutriție, întotdeauna zic, test and retest. Vezi ce îți place, cum te simți. Și de foarte multe lume, dar bine, vreau un plan fix. Eu înțeleg că vrei un plan fix, dar nu există așa ceva. Pentru că life happens și tu trebuie să te adaptezi la ceea ce se întâmplă la viața de zi cu zi. Și atunci mai degrabă prefer să învățăm pe oameni niște principii pe care să le urmeze decât niște chestii super fixe. Exact. Awesome. Fetelor, mulțumesc frumos de discuție. As always a pleasure. Mulțumim și noi și să fie de folos pentru toată lumea. Da, să sperăm că
O să mai vină întrebări. Dacă o să mai vină întrebări, dacă... Sper că am răspuns. Cum? Ziceam că sper că am răspuns pe placul tuturor, adică am acoperit tot ce a fost nevoie. Da, categoric și eu sper să fie ok. Și dacă mai vin întrebări, le așteptăm cu drag, pentru că atâta timp cât încă putem și avem posibilitate, timp și toate cele, eu cred că ne putem distra destul de mult. Awesome. Bine, guys. Bine. Mulțumim. Have a good quarantine. Da, la fel. Bye bye. Ciao.